La revers să nu lângă telefonul. Ce crezi? Pierdeam acele, să nu puteai de asta ca prost ca să zbirim pe aici. Eu cu lumea între de alta. Salutare la toți, bun venit în episod de Car Parking. Astăzi ne vom juca Car Parking cu fratele meu. Deci intrăm aici pe Car Parking. Unde Car Parking? Aici, dar nu se prea vede de webcam-ul meu. Salutare! Iar este fratele meu. Nu uitați să vă abonați, să dați un like. Așa, să bubuiți butonul de clopoțel. Bubuiți clopoțelul ăla. Faceți varză. Și scrieți-mi în secțiunea de comentarii dacă mai vreți să fac chestii de astea. Așa. O mașină. Uitați-mi, mi-am făcut mașina asta tradițională, doar că nu trebuia să-i fac roțile așa de joase. Dar așa am vrut eu să le fac, deci așa îmi place mie. Cred că du-te pe munte. Aici nu vă arăt nimic, vă arăt de car parking, e ceva urât, trebuie să le capătă. Așa. Ei mersul ăla? Hai că noi o să facem mașinuța asta. Sunt venit la micurile. Ca zic că aici pe râsul pe data bună nu l-am văzut. Cade toate astea cade. Nu știu unde e la mic. Să o facem așa. Care lucrează? Care nu puteți să țin? Noi, profesoarele astea incapabile, care ne-am distrus familiile și liniștea pe școală, suferim foarte mult. Și ce se poate întâmpla? Să închide școala. Și? Și am doi copii acasă pe care trebuie să-i întrețin. Nu te ajută și cu bani. Credeam că suntem prieteni, că sunt prietena ta, nu o miloagă. Nu stai, mă nu explicat de acest lucru. Eu sunt altfel. Cum? O să ne pregătim de fete, o să-i venim cu stecuri, sucuri, pe ce de la mică. O să fie bine. Școala asta e dată peste cap și ție doar de leglume. Îmi pare foarte rău că te-am chemat de la București. De acord. Îmi pare rău că ți-am acordat atâta. O cafea vrei? Sperăm să se mă ajute asta. O cafea vrei? Nu înțeleg cine face așa ceva. Cine face asta? Eu nu știu câtă oară și-au dat așa ceva. Eu o să pun camere de luat de aici. Dacă îl prind, fac cu capul în cealaltă. Sunt îndrăgostit.
citit în cărți. Eu vorbesc serios și tu stai în bine. Da, am făcut. Toată viața am Stai. Hai să-ți dau una. Ai ieșit la pensie? Hai. Nu înțelegi că el m-a înșelat odată? Dar parcă acum s-a schimbat. Vorbește frumos. Vorbește așa din suflet. Că uneori bărbații se mai și întorc. Îți dau seama ce-au pierdut și revin. Nu la timp, îmi dezacă tot. Sunt îngraznită. Mari, mă găsești pe apă, bine? Ești foarte minunată. Tu te-ai sacrificat pentru prietena ta și dacă te iubește, n-ar trebui să treci. Am zis că dacă ne faci ca... Acum să mă duc Așa, oameni buni, intrăm aici de fratele meu are ID, dar eu am uitat tot copilul. Uite, am și un ID aici. 304 305 24. Așa, dar nu contează. Haideți să vedem. O să ne întâlnim cu fratele meu să-i vedeți mașina care o să ne vândă mie. Să știți că el face numai mașini crom. Deci are numai mașini crom. A avut un rus, mi l-a dat, dar eu am vrut să-i schimb roțile. Și am uitat că se strică. Și am făcut vraiște. Dar avea cromaticul original. Să vezi, ca să vadă oamenii cu... Nu mai băgă mâna. Să-l vadă mașina, trebuie să întorci. Oi, chem. Cum adică, mă? Adică ca să vadă ce te joci. Nu trebuie să uită. Păi atunci de unde știe oamenii că te joci ca parking? Se vede. Că sunt pe imobilizăm. Te joci sau oameni când te joci? Nu-i cum sunt tot cu webcam. Prăjeală. Nu știu nimic. Unde ești? Vino încoa. Așa, vino încoa. Unde ești? Hai la benzinărie. Fac. Hai că ești aproape. Am accidentat-o. Tu odată nu mașina. Uitați ce vedeți acolo, ce vedeți acolo, stai până vin la ăștia. Stai bă pe loc. Ce vedeți de acolo, oamenilor? Ia dă-ne un pic mașinița. Nu, frate. Dă-ne un pic mașinița. Hai să văd și ție pe asta. Am putea să o fac crom. Aia. Vino tu încoa, nu te mai duci departe. Ia-ți Lamborghini și dă Mercedes. De ce joci din aia? Ce? Am căcat. Hai să mergem la un test drive. Mai întâi mergem cu asta, după aia mergem. Hai urcând la volan.
Stai să urc. De ce? Haide. După aia ne întoarcem și facem un test drive. Deci aici avem un Lamborghini. Ce Lamborghini este, bă? Huracan. Huracan. Eu nu știu cu mașini, eu știu doar că e Lamborghini. Ok. Hai să plecăm de la roșu cu viteză. Uite la semafor frânat. Învârtit în rotirile le are foarte spectaculoase. Asta mi-a plăcut mie ca să o fac. Și pleacă cu foarte mult drift. Și Urusul pleacă, care mi l-a dat el. Pleacă cu scârțit așa. Deci stă puțin pe loc, nu știu ce are, dar nu îl oprim noi. Când vrem să apăsăm pedala să mergem, și se oprește. Hai mă întoarce să mergem la ăla. Și la mine. Ai mers prea departe. De asta e doar să fim. Stai aici. Avem aici mașiniță. Hai să vii și cu tine. Bă, are smoke-ul roz. Ceea ce îmi place mie. Ia, hai să facem un pic de burnout. Hai că face dacă e. Mai vreți mie să-l mai? Da. Unde? Uite. Vă pun aici. Uite. Ia, Bă, eu ies să-mi iau ursul. Ce? E deja acolo, mă. Ok, băieți, haideți că ieșim și noi, să ne vrem mașinuța. Dar fratele meu a zis că vrea să vă mai arăte și la Lamborghini-ul Urus, dar cea mai scurtă. De la garaj, Newcastle. Aici le găsești mai repede decât la celelalte. După aia o să vă mai arăt ce mașini mi-a mai dat. Mi-a mai dat multe. A dat ceva mașini. Soțioerul meu. Cum? Nu aici. Ba da. A, nu, că ne jucam. Nu se arată așa. Cu cercat, arată cu telefonul ăla. Tu ce telefon? Telefonul. Eu am tabletă. Ce mașini mi-ai dat, mă, tu? Mercedes-ul. Secretul picioarelor ușoare, formula complexă P4 apă. inflamația și durerea, regenerează țesutul și calmează pielea iritată. Oameni, o să caut și revenim. Gata? Am revenit, băieți? Hai așa un pic. Hai, vină. Da, încă n-am găsit ăla. Lari, lasă-mi joc, nu știu, uite că uit. O să fac și ceva de mâncare. Hai. Vă dați pe treabă, cum văd că apăs. Nici un ca să treacă. Nu vă dau picături. Mănânc ceva, dau picături. Nu tot la conținut dau picături. Bă, iar nu mi-ai dat $2 ulterior. Am mers. Hai că i-am apă? Da. După aia o să mai intrăm și noi off-camera. Bine, eu o să intru în off-camera, o să intru fără el pe niște mape. Să văd dacă băieții ăștia mai văd mașini. Cine e fan car parking, să îmi zică comentarii, să dea un like. Cine e fan Brawl Stars? Foarte bine. Deci, cine e fan așa mi l-a dat și mie, doar că al meu s-a stricat. Așa. Cine e cu car parking? Să scrie like în comentarii. Și cine e cu car parking-ul, să dea like, să scrie like în car parking, like
car parking. Stați băieți că mă zăpăcește copilul ăsta. Așa, hai să vă zic de la cap. Cine este fan car parking, să dea like, să spună, să scrie în comentarii like. Cine e fan Brawl Stars, cel mai mare fan Brawl Stars, să scrie în comentarii și să zică subscribe, să dați cu Brawl Stars-ul. Dar să am 20 de subscriberi. La început TikTok am, cred că, 20 de urmăritori. Aseară aveam 19. Dar îmi dăm fiecare minut câte un urmăritor. Și am numai proste de alea fraiere. Mai de capul lor. Și n-are nicio inimă, dar are foarte multe vizionari și mulți follow. Unde ești? Unde ești? Ah. Între tine? Nu fică. Hai, nu știu. Ia, vine acolo așa. Să mergem la test drive cu mașina ta. Că n-am mai dat test drive cu Mercedes-ul. N-am mai dat test drive. Lasă-mă pe mine să conduc. Nu fac. Hai mă! Urcă dreapta. Nu, după aia mă las. Haide. Nu i-ai dat plan din interior. Japonia! Ua! Mamă, a zburat ca lumea. N-am fost eu. Băiatul ăla. Ce băi? Ce? Mi-ai dat ursul? A? Nu. Bă, de ce am smoke cu alb? La tine asta care arată. La tine cum ți arată? Dar e smoke cu roz. Nu ești. Oh, ce place culoare. Mergem la secția de poliție. Să știi că sunt prieten cu polițistul ăsta care i-ai dat peste taxiul la în fața lui. Salut, Nagicu, salut. Haide. O cursă, hai. Bă, faceți. 400 de metri. Ce faci? Te iau. Ce zici? De ce vrei? Nu, frate, dar cum să fac eu? Hai că mai fost tu un urs crom. Facem amândoi cu ursul. Ce zici? Te bagi? Să fac eu urs crom. Altă culoare. Păi mi-ai vândut ăsta. Haide, ieși. Ieși, bă! Eu nu contează. Nu pot să fac ceva la mine. Așa mă cam bâlbă, nu-mi place că m-am bălbăit. Oh, îmi spuneți voi că nu e frumos. Așa ceva să fie frumos. Inima mea îmi bate, inima mea îmi bate.
Uitați, voi vedeți, deci este 1 fără mască, 2, 3, 4, 5, 6, inclusiv polițiști, 7, 8, 9, 10, 11, 12. De aici 1 cu mască, asta e fără mască, 1 cu mască. Sunt 3, 4 ăla cu cască, se pune ca mască. Da. Situația ta nu e definitivată, nu e lămurită. Ce fac să fac eu? Mă duc la hotel, să caut, Hai, mă. poți să las bagajele? Trebuie să fac și eu asta, crow. Am o cără până în mașină. Îl fac repede. Scuze-mă. Dar te caut și... Da, așa să vorbim, dar nu așa stai să... Da, aveți seama. Cine mi-a făcut Ce? cappuccino? Da. Băi, cred că mai dăm niște urse și o să închid filmarea. O să mai filmăm pe la 12. O să mai filmăm Brawl Stars. O să mai filmăm Brawl Stars, o parte din Brawl Stars. După aia o să jucăm un pic de... da, un pic de Zuba. După aia, pe seara am de gând, pe la, nu știu ce oră, pe la 10, ceva de genul, 9, 8, așa, m-am gândit să filmăm, să mai filmăm niște jocuri 3D Drive și Drive, cum se numește jocul ăla? Haideți să vă arăt până interfațele meu. Uite, uitați. Ăsta din dreapta lui Brawl Stars. Ăsta e aici. Uitați, aici unde e webcam-ul meu ăsta. Și cu ăsta mai pe seară. Extreme Car Drive Simulator și 3D Driving, doar că scrie în chineză. Așa, îl avem și pe Zuba aici și pe Brawl Stars. Aici, Brawl Stars-ul e cel mai tare, Brawl Stars-ul e cel mai tare, Brawl Stars-ul e cel mai tare. Spuneți voi că Brawl Stars-ul e cel mai tare. Ok. Bună dimineața! Bună dimineața! Numele meu este Georgiana Badea și sunt inspector de specialitate în cadrul Ministerului Învățământului. Da. Mi se mai spune și domnișoara Cucu. Cunoaștem? Văd că cunoașteți colega. Da, doamne inspector, cunoaștem. Ce ai o casă? Nu știu. Apă plată. Uite lămâri. Nu cred că sunteți în situația să faceți mișto de mine. Apă plată și din când în când covegei în păcare. Colega profesorilor. Da, domnișoară Cucu. Obicei, nu e prudent din partea dumneavoastră să folosiți poreclamea în cazuri grave ca acesta. Cum am apă? Ha? Ai dat? Avem probleme cu ăsta mic dacă nu prinde nimic. De ce? Să pundă toată noaptea. Eu așa făceam. Nu se mai băga. Da, și pe la 3 noapte așa, cred că o să jucăm Extreme Car Driving Simulator și Zuba sau Brawl Stars, nu știu, vedem. Avem același urus, avem același culoare, avem același fum, adică smog, deci n-avem șanse să pierdem. Haide, 402 metri.
Zic că am mai făcut noi o cursă așa pe... Stai că m-am blocat, stop, oprește. Hai mai repede, că avem De la capăt, de X. dracu vrei. Așa. L-am ascuns în bluză. A mie mi-a arătat că scurt. Da, deci ai pierdut, am făcut. Dacă arată plus la mine, am câștigat. Minus la mine. Unde? Aici. Ce ies? Nu. Auzi? Uite, asta va să mă la noi. Ia să mă dau un pic. Pentru că mi-a povestit că am dat de ce nu are reușit să nu am reușit să găsesc. Haide, bebelucă, mergem acum. Bine, așa da pe ăla, așa se joacă, acolo e făcut, de acolo am făcut odată în club. Și după aia am făcut în club. Am dat ca mine. Unde le-am primit? Vină mă după mine, urmărește-mă. Eu voi sta în first person. Și eu voi sta, doar că să-mi facă mai ca lume. Să-mi las ăsta mai jos. Bă, unde te duci? E dacă aici. Nu acolo. Dacă am zis să A, vii... știu unde Păi se nu stă. ziceam? Unde? La rondul ăla, nu? Dacă te arăt imediat. E de. Și e, uite-te, ca la parcare de aia, că Da, asta am înțeles. am spart-o rău, nu? Acum, da. Păi da. Da, bă, nu are nimic. Bă, urc cu spatele. Am ajuns primul. Mi-am făcut accident. Este faci stoc. De ce? Le găsi ca cabut. Ah. Am fost-o. Dar mai reparat tu? Cerculețe. Facem un ciudă la polițiști ăștia, că nu ne-au lăsat să facem cursă la strada Popești, la Ordon. Fugi! Vine garda! Eu m-am teleportat. Bă, dar e nebun. Dar nu știu. Acum vine să arăt un loc. De drifturi. E privat. Acum mai vorbim în jocul nostru, nu? Da. Ok. Băieți, cam asta a fost tot. Ne revedem în alt video. Nu uitați să-mi spuneți în secțiunea de comentarii dacă mai vreți videouri ca acestea. Că eu vă fac. Deci, dacă v-a plăcut, numai bine, eu vă mai fac. Așa. Nu uitați să dați un like și să apăsați pe butonul de clopoțel. Pa! Fricoșător de mici, dar tu îndrăznește și vei prinde reducerile de